Salutare tuturor! Astăzi o să spălăm filtrul de aer. Avem aici un kit de spălare, filtru de aer KN și o să-l spălăm. Da. Și avem aici filtrul. Vom desface frumos. Țac, țac. Vom lua de aici. Așa. Închidem capota. Țac. Te scoate și de aici. Așa. Trebuie să-i dăm peste tot frumos. Așa. Bun, hai să începem, că avem ceva de treabă. Și bun. Avem aici soluția. Desfacem și dăm peste tot, pe tot filtrul. Vom lua fiecare, țac, țac, așa. Vom lăsa 20 de minute ca să acționeze soluția și peste 20 de minute o să clătim. 20 minutes later. Bun, gata. Au trecut 20 de minute. După ce i-am dat bine cu apă, se vede că nu mai e culoarea aia mov. S-a albit. Pentru că nu mai are ulei. Și așa trebuie să se întâmple. Mai lăsăm vreo oră, în jur de o oră, să se usuce. O lăsăm să usuce, dar să se usuce natural, nu? 1 hour later. Gata, am lăsat filtrul să se usuce în jur de o oră. Este perfect, este bine. Cum mai dăm cu ulei.
20 minutes later. Și gata, am terminat și filtrul. Acum îl punem frumos la loc și gata. Așa e. Nu e bine. E bun. Dacă v-a plăcut acest video, vă aștept la următorul. Nu uitați un like și un subscribe. Și mă găsiți și pe Instagram, Dani Mecanicu. Și acum mai nou mă găsiți și pe TikTok, Dani Mecanicu. Deci vă aștept și acolo. Salut!